Hotnița, uite. Waterfall. Virează la stânga. Da, dar fi așa până acolo drumul. 16 kilometri. Păi știu o poză. Da, cred că aici o să filmez, o să las filmul aici să-l salvez ăsta. Mare minune să fie drumul așa asfaltat până acolo. E unul aici cu partea. E parcat. Ce dracu calcă câte o tâmpenie de aia așa de rău să simte. Cine era în piatră? Se încingă ăsta de la... Să-l lasă închis așa. Nu mai face că filmez. O să păstrez filmul. Hotniț. Bă, dar puține, că ai văzut, până în România mergi cam peste tot și rătăcite case. Bă, aici nu sunt case, bă, așa să trăiască unii mai... Uite, astea, pietrele astea sunt pe care calc. Uite unul care muncește de rupe pe aici, de Sfântul Dumitru. Bagi picioare de vezi mașini pe aici, câte una așa rătăcită. Dar se întorceau câteva de aici. Da, păi este satul ăla, Hotnița sau... De-aia și zice așa, Hotniț. Într-un kilometru, virează la stânga. Oh. Asta nu-mi place, că deviem de la drum. Hotnița. Mamă, unde are pusă... În 200 de metri, virează la stânga și apoi virează la stânga. Virează la stânga și apoi virează la stânga. Virează la stânga. Pustiu, tăticule.
câte o barmaniță rătăcită. Ce stă rău, știu că nu trage niciun maș. Încing ăsta că nu mai merge. Dacă se încinge, nu mai merge. Vaze, se închide telefonul. În 800 de metri, ține dreapta. București. Mașina de București. Fie să vadă și botnița asta. În 200 de metri, ține dreapta. Să nu mi așa, asta e cascadă bulgară. Ce frumos pe aici. Culorile toate. Așa că am ajuns. Avem și tiruri pe aici, iar din astea autocare. Nu suntem singuri. Ai ajuns la destinație.